Ok, salut lume și bine v-am găsit la un episod, al doilea episod de Minecraft Single Player cu mine. Mi-am pus un texture pack, sper că vă place, da. Și am mai jucat și eu puțin singur și am găsit fier, mi-am făcut iron pickaxe, mi-am făcut niște torțe și aici am la fel. Uitați, aici mai am niște iron. Stați-mi să fac așa. Lăsăm acolo. Așa, așa. Nu-mi trebuie nici topoarele, nu ne trebuiesc. Ok, da, deci să mergem la minat. Da, așa mai e prea și mine am mai căutat. Sper că vă place texture pack-ul, lăsați-mi în comentarii dacă vă place acest texture pack, dacă nu îl schimb, nu e nicio problemă. Da, și știu că n-am mai făcut de o săptămână video, mi se pare, da. Și m-am gândit să mai vă fac niște videoclipuri. Deci da, hai. Uitați, vedeți acolo unde se scurge pâine. E cam în fană. Asta e redstone, da. Uitați, vedeți? Cum o să arată redstone. Ce e acolo? Bedrock. Stai să bagă toți. Asta e bedrock. Nu stai. 1, 2, 3, 1, 3, 4, 5, ok. Uitați, redstone. Început bun. Un final bun. Sper să găsesc pe aici diamant. Uitați iron. Frumos. Îmi place locul. Am grămadă de cărbune. Niște piatră. Unde am început să mă stați? Aici. Să găsim. Uitați, ia, vedeți stăm. Vedeți, ce noroc. O să nu cădem în lavă. Așa. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Nu mergem și în cealaltă parte. Am acest teren un pic să mergem acasă, să tăiem niște lemn, să ne apucăm și de casă.
Așa. Oh. Asta-i dirt. Aici nu am găsit încă nimica. Of. Așa, încă puțin și mi se termină pickaxe-ul. Gata! Romulus, Ce? filmez acum. Filmezi? Da, și dași puțin, te rog. Așa. Să luăm ironul acesta. Și mi s-a spart pickaxe-ul. Spargem această bucată cu mâna să nu rămână așa de urât. Yeah. Așa. Uitați acolo redstone, dar nu-mi pasă. Să mergem să mâncăm puțin și după mergem la tăiat copaci. Haide, hai da mâncă talent, George. Haide, haide. Hai. Încă puțin. Încă vreo 20 de încă vreo 12-13 scări. Am ajuns 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 scări. Nu-i bai. Deci am găsit fier, cable, mult, dirt, redstone, coală și atât. Să mergem afară. Oi, noapte. Ha, frate. Noapte. Nu mergem afară. Să mâncăm și noi ceva. Stați că avem aici un chest. Uitați ce frumos arată carnea de porc prăjită. Așa, mănâncă. Așa, am rămas fără carne, fără mâncare ăsta, e-sads, nu mai știu ce înseamnă. Porumb de la. Așa, bețe, ce să vă mai arăt. Pomile. Da. Unde nu este pickaxe? Avem 17. Iar 1, 2, 3. 6 milioane. Așa. Bețe. Așa. Pam. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Așa. Punem. Uitați că s-a făcut zi. Să mergem la lemn. Așa. De stone pickaxe. Aha, ce frumoasă e lumea. Uitați. Uitați cum răsare soarele. Uitați nisipul. Oh, ce frumos. Aha, foarte frumos. Nu ne trebuie molidul. Dacă ne trebuie mai încolo. Aha. Da, și apa ce frumos se vede. Da, și soarele. Uitați. Uitați, zici că arde în flăcări. El chiar arde. Aha, dar unde ne era casa? Stați că ne-am găsit, nu? Avem drum. Aici. Stați că ne găsim noi casa. Nu mai știu unde mi este casa. Stați puțin. Că nu-i bai. Căutăm.
Da. Deci ne suim. Ne uităm. Să vedem. Am uitat acum. Așa. Hoa. Spargem. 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 Spargem, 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 spargem. Haide acasă. Unde? Uite aici. Uitați ușa. Păi aici o să ne fie casă. Deci. Uitați. Așa. Da să... Avem lemn. Stați să facem acest loc plat. Fără copaci, fără nimica. Haide. Deci, îmi fac asta pe aici așa. Deci, cam îmi trebuie ăsta tăiat. Așa, mai trebuie ăsta. Și mai trebuie ăsta și gata. Stați, stați. Așa. I-am tăiat pe toți. Poci. Deci să vedem. Căsuța. Stați, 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 stați. Să ne facem o foarfecuță. În doi. Așa. În doi. Așa, foarfecă. Așa. Așa. Uitați cum arată foarfeca, zici că este în clește. Uitați, uitați. Uitați, uitați, rămâneți. Rămâneți. La Buda cu peștii. Haide. Așa. Unde? Pe aici. Să eliberăm acest loc. Fără viață. Așa. Da. Așa. Uitați. Uitați, astea rămân în aer. Uite și aia a rămas în aer. Uitați, oameni. Uitați-mă cum rămân frunzele în aer. Doamne, n-am mai văzut așa ceva. Numai în Minecraft vedeți. Haide. Haide. Uitați acolo un porcușor. Porcușorule, vin să-ți dau în cap cu toporul. Topor. Ce frumos ești. Haide, marș. Așa. Nu-s pentru cărniță. Haideți. Haide, așa, aleargă. Aha. Da. Și asta e cam enervant. Așa. Perfect. Uitați cum cad frunze. Ui. Stai să mai luăm puțin foarfeca. Așa. Gata. Acesta este locul. Păi da, și să începem. Deci. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Până acolo o facem. 2, 3, 4, 6, 7, 9, 10. 9. Acolo începem. Stați. Acolo începem. Dăm. Uitează. Stați că merg să-mi fac o lopățică. Lopată. Lopată, vin. Vin, lopată, vin. Așa. În 2. Bețe, bețe, bețe. Stați că nu știu. Să ne facem în 2.
Dar îmi trebuia una, dar nu contează. Torți așa. Rămâne asta. Haide sus. Sus. Da. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 10. Arată mișto. Cred. Da. Arată mișto. Așa. 1, 3, 4, 5, 10. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 10. Așa. Alex, poți să pui un pic pauză să zic ceva foarte tare? Bine.